Bine v-am găsit, dragii mei, la o nouă ședință de pregătire pentru evaluarea națională. Astăzi discutăm împreună testul 3 de antrenament. Începem cu exercițiile de gramatică și apoi ne întoarcem la literatură. B1. Conțin diftong toate cuvintele din seria. Dacă aveți o asemenea cerință la primele exerciții, cele de fonetică, sfatul meu este întotdeauna despărțiți cuvântul în silabe, cuvintele în silabe. La A. Primul cuvânt este asprimea și îl despărțim as, pri, mea. Există aici un diftong format din vocala A și semivocala E. Și al doilea cuvânt este automobil. A, U, do, mo, bil. La începutul cuvântului AU reprezintă un hiat, nu e vorba de diftong aici. Hiatul este reprezentat de două vocale alăturate, care evident se separă în două silabe diferite. Varianta A este greșită pentru că există un singur cuvânt cu diftong. La B. Primul cuvânt este căruia. Aici există un diftong, vocala A, semivocala I. Și al doilea cuvânt este picioare. Picioare. Oa este diftong. În cuvântul picioare nu există triftong, pentru că I nu este nici vocală, nici semivocală, este doar litera ajutătoare. Și atunci există doar diftong, diftongul OA. Varianta corectă la 1 este B. 2. Seria care conține doar diminutive este. Diminutivele, sper că vă amintiți, sunt cuvinte derivate cu sufixe diminutivale. Sufixele diminutivale sunt cele care micșorează obiectele. De exemplu, măsuță. Sufix diminutival, uță. Sau băiețel. Sufix diminutival, elă. Sau fetiță. Sufix diminutival, iță. Sau norișor. Sufix diminutival, ișor. Sunt foarte multe diminutive în limba română. Opusul diminutivelor se numesc augmentative. Augmentativele sunt mult mai puține. De exemplu, măsoaie, căsoaie, măturoi. Și sufixele augmentative sunt oaie, oi sau andru, băiețandru. Și ne întoarcem la exercițiu. Doar diminutive există la varianta D. Scăunelul este și articulat cu articol hotărât, dar este și derivat cu sufixul diminutival L, pe care l-am găsit și aici, la băiețel. Și băsmăluța e format prin derivare de la basma cu sufixul uță, băsmăluță. Varianta corectă la 2 este D. 2D. 3. Sensul structurii subliniate în secvența i-a anunțat că nu mai pleacă până când nu va da gata mașina de zburat este. A da gata ceva înseamnă a încheia, a finaliza. Și atunci varianta corectă este A. 4. Există o relație de polisemie între cuvintele subliniate în ambele secvențe din seria. Aici trebuie să știți ce înseamnă polisemia, cuvintele polisemantice, și ce înseamnă omonimia, pentru că se pot confunda. O să discutăm puțin despre aceste două tipuri de relații între cuvinte și apoi ne întoarcem la exercițiu. Cuvintele polisemantice sunt cuvinte cu mai multe sensuri apropiate. Și cuvântul cheie este aici apropiate. Sensurile au anumite elemente în comun, nu sunt total diferite. De exemplu, pentru, să zicem, verbul a zbura. Verbul a zbura este un cuvânt polisemantic pentru că are mai multe sensuri. De exemplu, pot să spun am zburat la Paris. Și asta înseamnă că am călătorit cu avionul. Pot să spun pasărea zboară. Acesta este sensul propriu. Adică pasărea se deplasează zburând. Un alt sens, mi-a zburat o idee.
Am pierdut-o. A dispărut undeva. Există elemente comune de sens între aceste construcții, între aceste contexte. A zbura este un cuvânt polisemantic. În schimb, omonimele, dacă discutăm despre omonimie, o să șterg de aici, cuvintele nu au niciun element comun la omonimie. Sensurile sunt diferite. Omonimele sunt cuvinte cu aceeași formă, adică arată la fel, se pronunță la fel, dar sensuri diferite. De exemplu, sunt omonime broască, broasca din lac și broasca de la ușă. Aceste două cuvinte pur și simplu se pronunță la fel, se aud la fel, dar nu există nicio legătură de sens între ele, între broasca din lac și broasca de la ușă. La fel și leu, leu animal și leu monedă. Sau mai, luna mai și te-ai mai dus, adverbul mai. Vedeți, omonimele nu au nimic în comun. Care, verbul să care și substantivul care. Pot fi și părți de vorbire diferite. Ne întoarcem la exercițiul 4 să vedem unde avem de-a face cu omonimie, cu omonime și unde avem de-a face cu cuvinte polisemantice. O să șterg și de aici. Sper că ați reținut sau v-ați notat. Și voi începe cu varianta, puteți să gândiți exercițiile acestea și prin eliminare. Varianta C, cu siguranță o eliminăm, pentru că cele două cuvinte, frică și teamă, sunt sinonime. Cu siguranță sunt sinonime, nici măcar nu e vorba de același cuvânt ca să-mi pun problema de polisemie sau omonimie. Și atunci, sigur, nu este C-ul. Mă uit apoi la varianta B. Ar fi putut avea acolo o carieră strălucită, din carieră se scoate marmură. Aici aveam de-a face cu omonime clare. Carieră, dezvoltarea unei persoane și carieră, mină. Vedeți, e același cuvânt, dar sensurile sunt total diferite. Și atunci, la 4, am eliminat B-ul, am eliminat C-ul. Haideți să ne uităm la varianta D. Am înregistrat pe bandă magnetică povestea și banda infractorilor a fost prinsă. Există vreo legătură de sens între cele două? Bandă magnetică și banda infractorilor. Nu, sunt și acestea omonime. Și atunci la D, vorbim tot despre omonimie, varianta corectă este A. Dau năvală peste podul răsturnat și în podul casei sunt cărțile bunicii. Există aici între pod, da, podul răsturnat și podul casei o legătură de sens. Pentru că în ambele cazuri podul este o construcție deasupra altei, deasupra altceva. Stă deasupra podul. Și în acest caz cuvintele sunt, reprezintă un cuvânt polisemantic, cele două sensuri. Cuvântul pod este polisemantic. Trecem mai departe la 5. Selectează substantivele din fragmentul următor, precizând cazul în care se află, avea calitățile pe care chiar și musafirii zilnici ai cafenelelor le idealizau. Era inteligent, harnic și cinstit. Sunt trei substantive la 5. Primul este calitățile. Avea calitățile. Ce avea calitățile? Este acuzativ. Substantivul are funcția de complement direct. Următorul este musafirii. Musafirii zilnici ai cafenelelor le idealizau. Cine le idealizau? Musafirii. Musafirii este substantiv în nominativ. Ai cafenelelor. Ai cui musafiri? Ai cafenelelor. E vorba de genitiv. 6. Transcrie propozițiile din următoarea frază, precizând felul lor. Scriem și noi împreună fraza și apoi o despărțim. Era însă obsedat de zbor și era convins, fără virgulă, și era convins că îi poate concura de la egal la egal
pe marii pionieri ai aviației universale. Subliniem predicatele și apoi despărțim fraza în propoziții. Și predicatele sunt următoarele. Era obsedat, e un predicat nominal, era convins, al doilea predicat, și poate. Concura nu este predicat pentru că este verb la infinitiv și este complement direct aici. Ce poate concura. Sunt trei predicate, așadar sunt trei propoziții. Prima, era însă obsedat de zbor, 1, și era convins, 2, că îi poate concura de la egal la egal pe marii pionieri ai aviației universale, 3. Între 1 și 2, conjuncția coordonatoare copulativă și, între 2 și 3, elementul de relație este conjuncția subordonatoare că. Întâi căutăm propoziția principală. Propoziția principală este aceea care are înțeles de una singură. Nu are nevoie de o altă propoziție. Pe 1 e principală. Era convins, era însă obsedat de zbor. Pe 2. Și era convins, e tot principală. Este în raport de coordonare cu prima propoziție. Iar pe 3. Și era convins că îi poate concura. Cum întrebăm? Cu siguranță este secundară, pentru că este introdusă printr-o conjuncție subordonatoare. Propoziție subordonată, conjuncție subordonatoare. Întrebăm așa. De ce era convins că îi poate concura? Am întrebat un verb și am întrebat cu prepoziție. De ce? Și atunci propoziția a treia este completivă prepozițională. Prepozițională. Trecem mai departe la exercițiul 7. Voi șterge tabla de sus. Până acum nu au fost exerciții grele. Poate că 4 era cel mai greu deocamdată. 7. Alcătuiește un enunț asertiv în care substantivul vapor să aibă funcția sintactică de circumstanțial de loc și un enunț imperativ în care pilot să aibă funcția sintactică de complement indirect. În primul enunț, vapor să fie circumstanțial de loc. De exemplu, mă îndrept spre vapor. Unde mă îndrept? Spre vapor. Și pilot să fie complement indirect într-un enunț imperativ. Ca să fie un enunț imperativ, verbul trebuie să fie la modul imperativ. De exemplu, dă-i haina pilotului. Sau spune-i pilotului întâmplarea. Cui spune-i? Cui să-i spui? Pilotului. Complement indirect în cazul dativ. Exercițiul 8. Completează spațiile libere din textul de mai jos, reprezentând mesajul adresat unui tată, cu forma corectă a cuvintelor scrise între paranteze. Tu... A veni la condițional optativ prezent negativ. Tu n-ai veni. E corect să spuneți și tu nu ai veni. Tu n-ai veni în mijlocul noapte la genitiv. În mijlocul nopții, cu doi i la nopții. Apoi, a fi la conjunctiv prezent persoana a doua. Să fi, cu doi i la să fi. Să fii prezent la primele zboruri, fiică la genitiv, ale fiicei, e vorba de zborurile, ele sunt ale fiicei. Tale, ale fiicei tale, de care toți suntem foarte mândri, cu un singurii. Am încheiat exercițiile de gramatică. Ne întoarcem acum la literatură. Sper că ați citit sau că citiți și textele cu mare, mare atenție. Noi trecem direct la exerciții.
La 1. Notează din textul 1 două cuvinte din câmpul lexical al mării. Un câmp lexical cuprinde cuvintele dintr-un anumit domeniu. De exemplu, din câmpul lexical al mării, malul, valul. A1. Malul, valul. Cuvintele trebuie să fie aceeași parte de vorbire, să fie substantive toate. Bun, mai departe. Avem și vasul. Mai sunt cuvinte, am scris doar câteva dintre ele. La 2. În timpul furtunii, comandantul vasului se află. Trebuie să citim primul text și dacă citim cu atenție primul text, cel puțin partea a doua a textului, vedem că comandantul vasului se află la cârmă, conducând vaporul. Nu este pe catarg, nu este pe punte, nu este nici înăuntru. Mă întorc și la text. Penultima strofă. Și în furtuna îngrozitoare, mâna lui mântuitoare poartă cârma până în zori. Și atunci varianta corectă este 2B. 3. Dumitru Vlaicu a făcut un împrumut la bancă pentru construcția mașinii de zburat, încercările de zbor de la București, plecarea lui Ion în Germania, studiile lui Aurel în străinătate. Ați citit textul și ați văzut că varianta corectă este D. Tatăl lui Aurel Vlaicu a făcut împrumutul pentru a sprijini cu studiile în străinătate. D. 4. Testele cu planorul realizate de frații Vlaicu au loc. Aici trebuie să fiți foarte atenți la text, pentru că e vorba de două împrejurări, două situații. E vorba întâi în paragraful al patrulea de Vlaicu și echipa sa, care au muncit la aeroplan 6 luni și au început testele pe dealul Cotrocenilor. Dar înainte, cu un an înainte de această situație, în satul transilvanian Binținți, Vlaicu și împreună cu fratele său au lucrat la un planor din lemn și e vorba de testele pe care le-au realizat atunci cu planorul. Și atunci e vorba de varianta C, pe câmpul de lângă Binținți, la 4. 5. Notează X dacă afirmația este corectă sau incorrectă. Călătorii de pe vas sunt înspăimântați de furtună. Da, prima este corectă. B. Vasul ajunge la mal spre dimineață. Este corectă și aceasta. Se vede în penultima strofă din care am citit deja un fragment. Ajunge în zori. A treia afirmație. Călătorii îi mulțumesc pilotului că i-a dus tefer la destinație. Dacă ne uităm la text, vedem că în ultima strofă, la final, iată vasul în ferire, călătorii cu grăbire sar pe malul înverzit, viața lor este scăpată. Ei se duc. Dar cine cată la pilotul ostenit? Asta înseamnă că nimeni, de fapt, nu e preocupat și de pilot. Nimeni nu îi mulțumește. Varianta aceasta, afirmația aceasta, este incorrectă. Pilotul nu primește mulțumiri. D. Construcția aeroplanului a durat aproximativ 6 luni. Dacă ne uităm la textul al doilea, în al patrulea paragraf, Vlaicu și echipa pe care și-au format-o au muncit la aeroplan vreo 6 luni. Corect. E. Înainte de a inventa pasărea, Aurel Vlaicu a adus îmbunătățiri automobilelor. Corect. Și aceasta, pentru că a lucrat la Opel. Povestea Valeriei Vlaicu este înregistrată la 17 iunie 1910. E greșit. Discuția cu Valeria Vlaicu are loc atunci când ea are aproape 70 de ani, adică mult mai târziu, 60 de ani mai târziu. Afirmația este incorrectă. Voi șterge tabla sus și trecem la exercițiul 6. Transcrie două figuri de stil din primele două strofe, precizând felul lor. Aici aveți mai multe variante. Voi încerca să evidențiez cât mai multe figuri de stil din primele două strofe. Pe o noapte întunecoasă, pe o mare furtunoasă. Aici sunt două epitete. Mare, noapte întunecoasă, mare furtunoasă. Sunt separat două epitete. Puteți să alegeți pe oricare dintre ele.
Vas necunoscut, iarăși este epitet. Care geniul conduce printre a mărilor năluce către malul nevăzut? A mărilor năluce e o metaforă. Valul vine cu urgie din întinderea pustie. Întinderea pustie este epitet, ca un dușman tăinuit. Aici aveți o comparație, dar atenție cum o selectați. Valul vine ca un dușman tăinuit, este comparația, sau puteți să selectați toate cele trei versuri din această strofă. El s-aruncă să nece vasul gingaș care trece cu un lung gemet obosit. Vasul gingaș care trece cu un lung gemet este o personificare. Și puteți să alegeți aici oricare dintre figurile de stil menționate sau dacă vedeți altele. Vasul vine este și o aliterație. Aliterația nu este în programa de examen. Voi scrie și eu două figuri de stil. Noapte întunecoasă. Este epitet. Și din strofa a doua, valul vine. Puncte de suspensie între paranteze pătrate pentru că vreau să scriu doar versul al treilea de aici, ca un dușman tăinuit. Este o comparație. Trecem mai departe la 7. Cerința este următoarea. Prezintă în cel puțin 30 de cuvinte o legătură care se poate stabili la nivelul conținutului între cele două texte. Nu e vorba de temă, ci o legătură care se poate stabili între cele două texte. Puteți să vorbiți fie despre curajul personajelor, pentru că pilotul din primul text și Aurel Vlaicu în textul al doilea dau dovadă de mult curaj, multă îndrăzneală în ceea ce întreprind ei. Puteți să vorbiți despre perseverența personajelor, pentru că nici pilotul nu renunță și până dimineața stă la cârma vasului, până când îi duce pe pasageri la siguranță, într-un spațiu sigur, și nici Aurel Vlaicu nu renunță, are multe încercări și multe teste până când reușește să obțină un aparat de zbor, până când obține succesul. Deci vorbiți fie de persoane, de oameni care au curaj, care perseverează, sau oameni, o altă legătură ar putea fi persoanele care încearcă să cucerească noi teritorii, noi spații și să înfrunte natura, pentru că pilotul, comandantul navei și el încearcă să înfrunte natura în timpul furtunii, o furtună îngrozitoare care îi sperie teribil pe pasageri. Și la fel, Aurel Vlaicu încearcă să îndrăznește să înfrunte natura pentru că vrea să zboare. Aceasta ar fi o legătură comună. Și precizați care e legătura comună a celor două texte și discutați pe texte așa cum am discutat eu. Prezentați unde se evidențiază în cele două texte acel element pe care l-ați subliniat voi. Da? Reau, curaj, perseverență, încercarea de a cuceri noi teritorii, de a înfrunta natura. Trecem mai departe la 8. Cum reacționează oamenii când văd lucruri noi? Prezintă-ți răspunsul în 50-100 de cuvinte, valorificând textul al doilea. Aici trebuie să scrieți întâi un punctul vostru de vedere pe care să-l motivați în general și apoi să aplicați pe text. De exemplu, ați putea să începeți așa. Eu cred că atunci când văd lucruri noi, oamenii sunt încântați, entuziasmați și curioși. Și dăm și o explicație generală. Deoarece, prin natura lor, oamenii își doresc să cunoască, să învețe.
Primul paragraf este acesta. Și acum aplicăm pe text. În textul, în fragmentul, că e un fragment, selectat din, și scriem titlul celui de-al doilea text, Aviatoarele României de Sorin Turturică, am făcut trimitere către al doilea text, am scris titlul și autorul în fragmentul selectat din Aviatoarele României de Sorin Turturică. Testele cu planorul de lemn pe care le realizează Aurel Vlaicu în Vinținți atrag atenția și interesul sătenilor stârnind senzație. E un cuvânt pe care apare în text, în această structură, stârnesc senzație, de aceea am pus senzație între ghilimele. Și dacă ați citit textul cu atenție, ați văzut că sătenii îi dau și un nume planorului. Da? Îi spun pasărea. Nu sunt indiferenți. Și scriem și lucrul acesta. Faptul că sătenii îi dau un nume planorului și numele îl putem scrie între paranteze sau între virgule, pasărea, între ghilimele, demonstrează interesul acestora pentru noul obiect de zbor care a apărut în lumea lor. Puteți să vă referiți aici chiar și la experiența Valeriei Vlaicu. Pentru ea zboară pentru prima dată, pentru ea zborul este o activitate foarte plăcută și e extrem de încântată să zboare. Afirmă la final, în amintirile ei, da, păi m-a dăinat, ba de orele i-am răspuns eu râzând că era bine, dar eu mai vreau sus, că e bine acolo, am strigat. Și putem să scriem un enunț și referitor la ea și apoi am încheiat exercițiul. Aici v-aș recomanda să vă apropiați de limita maximă, să scrieți 100 de cuvinte pe cât posibil. Cu cât scrieți, cu cât dezvoltați subiectul mai mult, cu atât construiți un răspuns convingător. De asemenea, Valeria Vlaicu mărturisește că atunci când a zburat pentru prima dată, atunci când a zburat pentru prima dată, nu i-a fost frică. Ci a fost entuziasmată. Bucurându-se de noua experiență. Acesta este un exemplu de abordare a exercițiului 8. La început scriem răspunsul în general, punctul nostru de vedere, cu o scurtă argumentare generală, care începe cu deoarece, apoi aplicăm pe text
folosind acele informații din text care ne ajută. Mai citesc o dată rezolvarea și trecem la nouă. Eu cred că atunci când văd lucruri noi, oamenii sunt încântați, entuziasmați și curioși, deoarece, prin natura lor, oamenii își doresc să cunoască, să învețe. În fragmentul selectat din Aviatoarele României de Sorin Turturică, testele cu planorul de lemn pe care le realizează Aurel Vlaicu în Bințiți atrag atenția și interesul sătenilor, stârnind senzație. Faptul că sătenii îi dau un nume planorului, pasărea, demonstrează interesul acestora pentru noul obiect de zbor care a apărut în lumea lor. De asemenea, Valeria Vlaicu mărturisește că, atunci când a zburat pentru prima dată, nu i-a fost frică, ci a fost entuziasmată, bucurându-se de noua experiență. Trecem mai departe, o să șterg tabla și ne uităm la exercițiul 9. O să las o parte în cazul în care vreți să mai folosiți informații de acolo. Exercițiul 9, așa cum știm deja, ne cere să asociem textul 1, primul text, poezia lui Alexandri, cu un alt text studiat la clasă sau citit ca lectură suplimentară, prezentând în 50-100 de cuvinte o valoare morală sau culturală comună prin referire la câte o secvență relevantă din fiecare text. Puteți să vă alegeți fie valoare morală, fie valoare culturală. O valoare morală este curajul în primul text. Curajul pilotului, curajul comandantului de a conduce vasul până la destinație, în ciuda furtunii îngrozitoare care îi sperie teribil pe ceilalți pasageri. O altă valoare este munca. Se vede în textul acesta că pilotul muncește, perseverează, nu renunță cu ușurință. Și atunci puteți să alegeți oricare dintre aceste valori. Sau eroismul este un erou. Comandantul. Puteți să asociați, de exemplu, cu fragmentul pentru muncă, tot înainte de Ioana Nicolae, fetița care e vorba de textul de la testul 11 de anul trecut, pe care vi-l recomand spre lectură. Se văd acolo multe valori culturale. În fragmentul acela, Arsenia merge cu tatăl ei să culeagă zmeură pentru a-și cumpăra rechizite și haine noi pentru clasa a 5-a și muncește foarte mult. Se vede perseverența și dorința ei de a-și atinge obiectivele. Și muncește extrem de mult, îi impresionează pe toți. La fel și aici, pilotul, comandantul îi impresionează pe observator mai degrabă, pentru că pasagerii sunt pe cititori mai degrabă, pentru că pasagerii sunt foarte speriați și atunci când ajung la mal vor să scape. Și uită de comandant, de cel care i-a adus la destinație. Dacă vorbiți despre curaj, atunci aveți mai multe texte. Curajul poate fi înțeles în multe feluri. Și un text la care m-aș gândi eu este un fragment dintr-un text de Anton Holban, Scatiul și stăpânul său. Și în fragmentul acela se vede că stăpânul, naratorul, povestitorul textului, îndrăznește să-și elibereze scatiul, pasărea, are curajul să facă asta, deși el este foarte singur și scatiul este singurul lui prieten și atunci are curajul să îl elibereze pe prietenul său și curajul se vede și aici în îndrăzneala lui de a rămâne singur. Și se vede și în faptul că îl eliberează pe Boris, scatiul său, deși e foarte frică, are multe temeri. Se teme că scatiul nu va ști cum să, de unde să găsească mâncare, că va căuta cu Olivia, că își va dori să fie înapoi cu el sau că va fi atacat de alte păsări. Vă puteți alege și alte texte. Nu trebuie să fie texte întregi. E suficient să faceți referire la câte un fragment. De aceea v-am indicat mai devreme fragmentul din romanul tot înainte de Ioana Nicolae. Trecem mai departe la doi roman. Acolo unde vi se cere la compunere un text, e vorba de un text argumentativ. Crezi că studiile sunt importante sau este suficient talentul pentru a avea succes? Scrie un text argumentativ de minimum 150 de cuvinte în care să susții răspunsul la această întrebare de mai sus prin două argumente, valorificând textul 2 și experiența personală sau de lectură. Întrebarea este încă o dată, crezi că studiile sunt importante sau este suficient talentul pentru a avea succes? Aici trebuie să vă structurați
compunerea în patru secvențe, patru părți. Prima parte și primul aliniat trebuie să fie opinia, punctul vostru de vedere, care să fie la fel ca la 8, argumentat în linii mari, o argumentare generală. De exemplu, din punctul meu de vedere, studiile sunt importante, talentul nefiind suficient pentru ca o persoană să-și atingă obiectivele. O să scriu opinia aceasta, poate vă ajută. Și apoi ne gândim care sunt argumente, care ar putea fi argumentele. Din punctul meu de vedere, studiile sunt importante, virgulă, talentul, nefiind suficient pentru ca o persoană să aibă succes. Deocamdată am scris opinia și ar trebui să o și argumentăm puțin aici. Este nevoie de multă educație și multă muncă pentru a ne atinge obiectivele. Aceasta este opinia. Și apoi trebuie să scriem argumentele. Primul argument trebuie să înceapă cu un primul rând. În primul rând, în fragmentul selectat din Aviatoarele României, textul al doilea, de Sorin Turturică, se observă faptul că am scris opinia și am făcut trimitere la primul text. În primul rând, în fragmentul selectat din Aviatoarele României de Sorin Turturică, se observă faptul că Aurel Vlaicu a urmat studiile unei universități din Germania și în urma absolvirii acestei universități, el a devenit inginer. Și studiile l-au ajutat și să lucreze la început într-o fabrică de automobile, iar apoi, cu multă muncă, el a îndrăznit să-și urmeze visul, acela de a construi, de acela de a zbura. Și se vede că prin eforturi susținute, prin încercări repetate, la început creează planorul acela de lemn în satul natal, apoi, un an mai târziu, aeroplanul cu care zboară pe dealul Cotrocenilor. Reușește, are succes tocmai pentru că are studii și multă muncă. Și al doilea argument trebuie să fie din experiența voastră de lectură sau experiența personală. Fie că vorbiți despre un personaj despre care ați citit, care a avut nevoie de studii pentru a avea succes într-un anumit domeniu, fie că vorbiți de o persoană pe care o cunoașteți. Nu trebuie să fie vorba neapărat despre voi, despre o rudă sau un prieten, o cunoștință care a avut succes, a fost foarte talentată, dar a avut succes tocmai pentru că, sau și pentru că a învățat și pentru că a urmat o școală și pentru că s-a pregătit foarte mult în acel domeniu. N-ar trebui să fie greu. Și apoi aveți nevoie și de o concluzie în care relați obiective, argumentele voastre și opinia. În concluzie, este important să ai și studii, talentul fiind insuficient pentru a-ți atinge obiectivele sau pentru a-ți îndeplini visurile.
Sper că vă ajută toate aceste explicații. Ne vedem data viitoare cu rezolvarea unui alt test de antrenament. Dacă aveți alte propuneri sau alte întrebări pentru mine, le aștept pe adresa mea de e-mail. Este aceeași, cristina.tunegaru@gmail.com. Până data viitoare, vă doresc mult numai bine și mult succes în pregătirea voastră pentru examen. Cu bine!